Barba. Pe YouTube te pui îmbuștit, să-mi bag pula. Și eu Da? Dar nu am, dacă intri așa pe net, să uite câte beri mai ai. No, uite, ce fain îi văd mustața din profil, să-mi bag. Hai mă, țarunii care mâncă pui. Îmi bag. Ia uite. Referent, bă. Hai, drac! Hai, ce beutoare mare ești. Voi. Să vi le reamintim pe toate că poate nu Vai, ce urât ești, Kiki. să vezi ce e acolo. Celelalte două care eu am și mi-e plăcut de ei, nu Văd-o că la lagă niște mai de beată, să mă bea și pula ei. Pune-le Dumnezeu lor au! Stai să punem să vedem dacă nu i-am luat. Stai să vedem dacă nu este Cheamă Marabu, am mai mult de viață, mama de mă fac pe sputul, nu? Cum te ghiți limba? Unde e cafeiul? Ia bă, sunam! Hai, ce fain cu asta! Ce mai tare? Dă-o bere, nu poate ciudă, băga mea! Hei! Dă-o bere, sunam! Dacă-i tai în spate, Mai, eu ce mă stau! Mă zic ce mă vii, băi, vede ce-iție, băi! Mai, eu zic ce mă stau! Ia treabă că am pus-o să neagă, am pus-o să neagă cu urechi și am luat-o pe la spate, ia treabă. Să vezi că iau de bio cu... Ia tot mai rar, eu mă explică că și cu dută și cu banii moară. Iar îți mai bine balul că tot să dar nici mă m-au dat. Ești mai mult gustit, să-mi bagă. Pula. Ia, pule, mai fac un piesă de